Astăzi vă prezentăm mașina de bătut cuie de la Alsafix C28x70P1. După cum vedeți, mașina se livrează într-o cutie de plastic, prevăzută cu mâner, foarte ușor de transportat și convenabil de depozitat. În cutie se găsește mașina de bătut cuie, un kit de întreținere, avem un flacon cu ulei pneumatic și 3 chei hexagonale, o pereche de ochelari de protecție, o mapă cu instrucțiunile de utilizare în limba română, vederea explodată a mașinii, lista pieselor de schimb, precum și certificatul de conformitate. Din punct de vedere al caracteristicilor tehnice, la mașina de bătut cuie C28x70P1 se disting următoarele. Mașina are o lungime de 290 de mm, o înălțime de 295 de mm și o lățime de 130 de mm. Mașina este ușoară, are 2,2 kg cu magazia plină. Presiunea de lucru recomandată este de 5-7 bari. Consumul de aer este de 0,9 litri pe lovitură, adică de aproximativ 50 de litri pe minut. Consumabilele utilizate de mașina de bătut cuie sunt cuiele în role sau în bobine, înclinate la 16 grade. Sau șuruburile tip cui, așa numitele scrail, care sunt prinse pe bandă de plastic. Lungimea consumabilelor utilizate este cuprinsă între 35 de mm și 70 de mm lungimea maximă. Diametrul cuielor utilizate este de 2,3 mm, 2,5 până la 2,8 mm grosime. În ceea ce privește dotarea mașinii, aceasta are următoarele facilități. Este prevăzută cu vârf de cauciuc de protecție, pentru a nu lăsa urme pe suprafața de contact. Mai are suplimentar încă un vârf de protecție pentru zonele de colț. Mașina este prevăzută cu un buton pentru reglajul adâncimii de pătrundere a cuielor, dacă aceasta nu se poate face din presiunea aerului. De un buton care comandă tragerea, lovitură cu lovitură sau rafală, precum și un cârlig pentru atârnat la centură. În ceea ce privește siguranța în exploatare, mașina de bătut cuie C28x70 de la Alsafix este prevăzută cu mâner din cauciuc anti-alunecare, deflector orientabil, mecanism împotriva atragerii în gol. Astfel, scula nu se declanșează decât atunci când este apăsată în suprafața de contact. Punerea în funcțiune a mașinii de bătut cuie este foarte ușoară. Astfel, se deschide magazia. Acest taler este reglabil în funcție de lungimea cuielor utilizate, astfel încât atunci când talerul este coborât la poziția cea mai de jos, se folosesc cuiele cele mai lungi, adică cele de 70, iar atunci când talerul este ridicat la poziția cea mai de sus, se folosesc cuiele de 35 de mm. Cunoscând lungimea cuielor, se reglează poziția talerului.
se introduce rola de cuie, se poziționează primul cui pe vârful sculei. Ne asigurăm că cuiele s-au așezat perfect. Se închide capacul, scula este gata de lucru. Bineînțeles că această operațiune trebuie efectuată înainte de a conecta mașina de bătut cuie la sursa de aer. După ce am încărcat magazia cu consumabile, se conectează furtunul de aer la pistol și se poate începe lucru. Din punct de vedere al întreținerii în exploatare, această sculă trebuie lubrifiată. Este recomandată utilizarea unui filtru împreună cu ungător pe rețeaua de aer. Dacă acest lucru nu este posibil, trebuie utilizat flaconul ulei pneumatic. Și înainte de începerea lucrului, se toarnă 2-3 picături de ulei pe admisia de aer. În ceea ce privește aplicațiile acestei scule, ea poate fi utilizată la orice construcție din lemn, orice asamblare lemn-lemn, pentru fixat lați astereală, pentru panourile din OSB care se montează pe structura din lemn, pentru fixarea lambriului, pentru fixarea dușumelelor și așa mai departe.